Scenele din următorul act sunt o reprezentare artistică a unor realități cotidiene. Asemănările cu personajele sau acțiunile sunt pur întâmplătoare. Ăsta e cel. Vrea să mă duc la concert sigur. Dar nu-i de mine cu altfel. Nu e cel. Opa, băiatul insistă. Nu. Am spus că nu mă duc. Da, știu, Alberto, că te-ar putea să te duci, dar nu e locul tău. Nu ai ce să cauți, înțeles? Acum răspunde și spune că nu te duci. Alo, da? Bă, ce faci? Nu vii la concert? Bă, nu știu, ești acasă acum. E seara asta e? Da, mă, în seara asta e cum? Alberto, n-ai cum să ratezi asta. Plece aici odată. Bă, nu știu, am puțină treabă, adică... Bă, frate, hai, bă, că e super tare. Ești toți aici, veniți, bă, știi că aici, plan, pe plan. Zici că se merită, mă? Bă, uite acum au intrat ăștia pe scenă, auzi aici. Bună seara, Sibiu! Bună seara, România! Din inima Ardealului, către toată România! Sibiu, ești magic în acest Sună fain. Gata. Noi am zis. 10 minute, da? Băi, zi loc. Hai. Pa, pa. Bă, vezi că suntem pe mijloc. Gata, am găsit. Hai, pa. Alberto, tânăr, 28 de ani, student sirian, a fost crescut ca om creștin, dar cu o pasiune renovată pentru muzică. Astfel, dar, cine crede că stă în picioare, să ia seama să nu cadă. Poate vă gândiți că
cei care îi considerați prieteni ale credinței, care considerați oameni care sunt sus, poate cei din comitetele Amicus, pastorii sau altceva, nu pot să cadă. Poate orice om să cadă. Este o singură piatră care a trăit pe acest pământ, un singur om, care nu a căzut niciodată și care nu va cădea niciodată. Acesta este Iisus Hristos. Partea bună pentru noi ceilalți, care avem posibilitatea de a cădea, este că Iisus ne poate da mâna și să ne ridice. Ori de câte ori putem cădea, avem această șansă. Vă sfătuiesc să fim foarte atenți la orice mișcare care o facem, pentru că cât suntem mai sus, căderea este mai mare și mai zgomotoasă. Și ori de câte ori să avem în privirea noastră piatra de peste viață. Amin.